Împlinirea celor 85 de ani de lectură publică în Constanța a fost celebrată cu mare fast. Acești ani reprezintă, de fapt, 85 de ani de dezvoltare culturală, dar și evoluție. Practic, toată evoluția instituției noastre poate fi regăsită în monografia instituției, care a fost, să zicem, modelată de către actuali și foști colegi, practic de către bibliotecari, și care cu această ocazie se lansează astăzi. Pentru prima dată în monografie vor exista documente privitoare la familia Ioan Roman, cea în casa căreia s-a instalat biblioteca pentru prima dată în 1931. Evenimentul a fost cu totul deosebit pentru unul dintre invitații speciale ai manifestării, o nepoată a lui Ioan Neroman. Laura trăiește în Italia și este fascinată de ceea ce înaintașul ei a reușit să clădească în societatea românească. E un moment important. Un moment important care mi permite de unire. Pentru mine acest eveniment este extrem de important pentru că îmi permite să fac o legătură între ce a însemnat Ine Roman pentru familia noastră și ceea ce reprezintă opera fiului său, continuatorul întregii activități a lui Ine Roman, Horia Roman, pe care eu l-am cunoscut. Cei 85 de ani de lectură publică în Constanța sunt marcați printr-o serie de evenimente culturale.